Mulțumesc pentru invitație, mulțumesc că suntem împreună în seara aceasta. Așa cum se menționa, cred că e pentru prima dată când sunt împreună cu soția și copiii. În celelalte dăți am fost însoțiți de tineri. Vă aduc salutări din partea Bisericii Filadelfia, din partea regiunii etnice în care slujim în cadrul Ghemai Negotes și de asemenea din partea librăriei. Apreciez colaborarea cu dumneavoastră, lucrul ăsta ne ajută în primul rând să dezvoltăm mai mult și să fim la dispoziția bisericilor din Germania cu literatura română și ne gândim în perspectivă chiar și la copii, mai mult decât română, chiar bilingv, pentru că astfel copiii noștri să poată să rămână și în contextul românesc, dar să și trăiască în realitatea nemțească și să-L iubească pe Iisus. Mulțumim mult pentru colaborarea dumneavoastră și apreciem tot efortul pe care îl faceți pentru ca numele Lui Dumnezeu să fie proslăvit. Aș vrea să privim pentru câteva momente în Scriptură la Evanghelia după Matei, capitolul 5. Dacă nu vă cer prea mult, haideți să stăm ridicați. Pentru că este o seară în care ne aducem aminte de vremurile tinere și în același timp, pentru că aici sunt tineri în locul de închinare, citim pasajul acesta din Scriptură care ne are în vedere pe noi ca și credincioși, pe noi ca și oameni ai Împăratului Iisus. Capitolul 5, începând cu versetul 13, unde cuvântul Domnului spune așa: voi sunteți sarea pământului, dar dacă sarea își pierde gustul, prin ce își va recăpăta iarăși puterea de a săra? Atunci nu mai este bună la nimic decât să fie lepădată afară și călcată în picioare de oameni. Voi sunteți lumina lumii. O cetate așezată pe un munte nu poate să rămână ascunsă. Și oamenii n-aprind lumina ca să o pună sub obroc, ci o pun într-un sfeșnic și luminează tuturor celor din casă. Tot așa, să lumineze și lumina voastră înaintea oamenilor, ca ei să vadă faptele voastre bune și să slăvească pe Tatăl vostru care este în ceruri. Amin. Vă invit să vă reocupați locurile. Pasajul acesta este foarte cunoscut și probabil că dacă îl citeam dumneavoastră, mi-l spuneați din memorie, pentru că deseori ne confruntăm cu el și mai ales în vremea aceasta în care auzim vorbindu-se despre venirea Domnului tot mai des. Perspective profetice, prorocii, mesaje, gânduri, televiziuni, cântări, comentarii, toate lucrurile acestea parcă astăzi încep încet să devină tot mai actuale în mintea noastră omenească și să ne spună că vremea pe pământul acesta e aproape de final. Și poate că și noi suntem ispitiți să spunem ca și alții: băi frate, și apostolii au spus că Domnul e la ușă și bate și n-a mai fost și uite că au trecut aproape 2000 de ani. Dar aș vrea să-ți spun în seara aceasta, atât ție cât și mie, că mulți dintre cei care au crezut că nu se vor duce, s-au dus deja. Și nimeni nu-mi garantează nici mie și nici ție că tu vei mai trăi mai mult sau mai puțin în perioada asta. Am tot auzit tot felul de gânduri, mai ales de virusul acesta care tot face ravagii și am rămas uimit că unii, chiar dintre cei mai apropiați pe care i-am avut și în viața de slujire și în zona în care m-am născut, să văd că acum experimentează lucrul acesta și nu m-aș fi gândit niciodată că ei vor ajunge acolo. Să văd pe unii care îi vedeai în putere, oameni solizi, oameni statornici, n-ai fi crezut că vor pleca și dintr-o dată în 3 luni de zile să nu mai auzi că este și că e deja și îngropat. Cu librăria pe care o avem acum, colaborăm chiar cu un păstor de la Biserica Baptistă din Nürnberg și
am ajuns în vară și făcusem planuri ca în toamna asta să ajungem la ei în cadrul bisericii și nu mai aud că undeva în luna august a murit. Și era un om, n-ai fi crezut că se duce. În 3 luni de zile s-a topit. Nu spun lucrul acesta ca să ne gândim, vai, acum de frică că mor, eu trebuie să mă schimb. Nu. Noi nu trebuie să schimbăm ceva la viața noastră de frica morții. Noi trebuie să privim în cuvântul lui Dumnezeu și să vedem cum ne raportăm, nu față de moarte, cum ne raportăm față de Dumnezeu când viața aceasta se termină. Într-un mod intenționat, Mântuitorul Iisus Hristos spune această pildă. Și în pilda aceasta ne menționează pe noi credincioșii. El nu spune aici oamenilor care nu-L cunoșteau pe El, voi sunteți sarea. Nu. El vorbește despre omul care s-a întâlnit cu El, despre omul care și-a însușit în viața lui relația cu El și dintr-o dată la modul prezent vine și îi spune, tu ești sarea pământului. Nu ai fost și nu vei fi, acum ești. La timpul prezent, Mântuitorul vine și vorbește despre investiția pe care El o face, a făcut-o și o va face în viața noastră. Pentru că noi, prin propriile noastre puteri, nu putem fi sarea pământului. Noi, prin toată disciplina pe care o acumulăm în viața noastră, nu putem fi sarea pământului. Dacă putem să fim ceva, suntem pentru că Iisus este în noi și trăind El în viața noastră, noi putem focaliza lucrul ăsta spre ceilalți. De ce Mântuitorul folosește aici aceste 2 elemente? Aș vrea să nu uităm faptul că de cele mai multe ori Evanghelia după Matei prezintă multe elemente culturale ale poporului Israel. De exemplu, una dintre frazele pe care o întâlnim foarte des în Evanghelia după Matei este aceasta, ați auzit că s-a mai zis. Evreii știau ce s-a mai zis. Ei erau cunoscători ai Torei, ale celor 5 cărți, primele 5 din Vechiul Testament. De aceea Iisus folosește expresia asta pentru ei în mod intenționat, ați auzit că s-a mai zis, adică vă aduc aminte că voi știți. Noi cele mai multe lucruri din Scriptură le știm și El ne spune, ați auzit că s-a mai zis asta. S-a mai zis că voi sunteți sarea pământului. Dar de ce sare? Pentru că cele 2 elemente sunt foarte cunoscute. Iisus a fost unul dintre predicatorii care s-a folosit de elementele din contextul vieții umane, ca să devină tot mai inteligibil pentru oameni. El n-a vrut să filozofeze atât de mult ca oamenii să nu înțeleagă nimic, ci din contră a folosit elementele precum grâu, semănătorul a ieșit să semene. De ce? Pentru că oamenii cultivau foarte mult atunci. Astăzi aici cultivăm mai puțin poate, dar mulți dintre noi știm ce înseamnă asta. De asemenea, lucrurile astea le putem actualiza la vremea în care noi trăim. De exemplu, am putea spune în loc de semănătorul a ieșit să semene, șeful a început să își deschidă afacerea și a început să investească acolo, a început să investească acolo, a început să investească acolo. De ce? Pentru că ăsta e contextul în care trăim noi, al unui șef care investește în afacerea lui. Și așa mai departe. Exemplul acesta este doar ca să ne ajute să înțelegem gândirea sau o parte din gândirea lui Dumnezeu. De ce sarea? Acum surorile și poate frații care sunt bucătari știu că în bucătărie sarea este nelipsită. Nu știu dacă există cineva, cu excepția celor care țin anumite tabieturi și nu vor să mănânce sărat, dar în general, la orice lucru care se face în bucătărie, trebuie să pui puțină sare. Cineva mi-a spus, eu credeam că numai la lucrurile alea sărate se pune sare, dar zice și în prăjituri se pune sare. Eu cu gândul că prăjiturile sunt numai dulci. Acolo se pune mult zahăr, dar cineva m-a contrazis și mi-a zis, zice, frate, e adevărat că nu mă pricep și uneori mai și învăț. Și la prăjituri se pune sare. De ce se pune sare? În magazin, dacă te duci să o cumperi, că e câțiva cenți. 30 de cenți, 40 de cenți, poate 50, să zici că e una mai strălucită. E atât de ieftină, dar în același timp ceva de nu te poți dezlipi.
Unul dintre aspectele pe care le are sarea și în același timp surorile din bucătărie îl știu, ea dă gust. Imaginați-vă că în locul voi sunteți sarea, Iisus spune, voi dați gust pământului. Prin faptul că eu trăiesc în voi, voi dați gust, schimbați lucrurile unde trăiți. Îmbunătățiți gustul lumii în care sunteți. Eu n-am cum, în contextul în care trăiesc, să rămână la fel. N-am cum. Eu trebuie să dau gust. Un alt aspect pe care îl avem legat de sarea aceasta este conservarea. S-a apropiat iarna și au început frații, surorile, bucătare să pună la butoaie. Și punem, unul dintre lucruri, sare. De ce? Pentru că poate să conserve. Acum, luați acest aspect și puneți-l acolo. Voi conservați pământul ăsta. Și poate vă întrebați în seara asta, dar cum îl conserv eu? Gândește-te că Dumnezeu atâta înțelepciune a avut încât El crede și rămâne în continuare credincios că eu, Cornel Pânzariu, sunt în stare să conserv principiile Lui fără să le alterez. Pentru că din Vechiul Testament până în Apocalipsa, El vine cu îndemnul ăsta în care ne spune să dăm cuvântul Lui și altora, generațiilor care vin. Pavel lui Timotei îi spune și ce ai învățat de la mine să te duci să spui altora. Dumnezeu crede că eu și cu tine putem conserva principiile Lui încât să le dăm nealterate generației care vine după noi. Tinerilor care sunt în biserică, să nu te duci să le spui părerea dumitale, să le spui principiul lui Dumnezeu. Așa scrie, tinere, să faci. Așa scrie, familie dragă, să faci. Nu-ți spun eu că nu m-am născut eu înțelept, dar Dumnezeu în înțelepciunea Lui m-a chemat să conserv principiul ăsta, să ți-l spun ție în seara asta. Conservă cuvântul lui Dumnezeu. Iată de ce elementul acesta este folosit. Foarte tragic este însă partea B prezentată de versetul 13, când un credincios ajunge să-și piardă aceste două calități, cel puțin aceste două calități. El citește din Roman și spune, cine mă va despărți pe mine de dragostea lui Dumnezeu? Ploaia, furtuna? Da. Dar regulile, da. Dom'le, s-a pus o regulă și lui nu-i mai place, dom'le, i-a picat invers. Nu mai poate să fie un om care să devină exemplu, nu mai poate să enunțe principiile lui Dumnezeu pentru că își pierde calitatea pe care o are de om al lui Dumnezeu. Ce să-mi spună mie un om care nu e în stare să respecte pe ceilalți? Ce să-mi spună? Spunea un frate la Straubing, zice, sunt mulți oameni pe care îi întâlnești, îți dau atâtea sfaturi, dar ei nu știu, eu am trecut 16. El nu e în stare să spună cele 10 porunci, dar în schimb îți spune el cum trebuie să faci în biserică, cum trebuie să faci în familie, cum trebuie să facă tinerii, cum trebuie să facă cântăreții, cum trebuie să fie predicatorii, cum trebuie să fie toată biserica, dar el nu știe cele 10 porunci. Și are pretenții. Ce să spună un astfel de om? Ce să spui? Pentru că principiul lui Iisus în toți cei 3 ani și jumătate aproximativ în care a stat cu ucenici a fost să învețe, de la a învăța să se roage până la a învăța să postească, să predice Evanghelia și cum să reacționeze când dau de unele duhuri. A fost să învețe și când culmea se înalță la cer spune duceți-vă, faceți ucenici și nu lipsește din această expresie și învățați. Dom'le, de învățat nu scapi. Cât trăiești în viața asta, înveți dacă vrei. Dacă nu vrei, poate să se miște munții. Rămâi același om. Un om fără gust. Un om care nu conservă și care își direcționează viața după cum se întâmplă. Ieri m-a contactat un tânăr la noi în biserică, am început cateheză din nou cu câțiva dintre ei și unul dintre ei m-a contactat și mi-a spus, frate Cornel, nu știu ce să fac, vorbesc cu o fată și acum sunt niște detalii aici pe care el mi le-a dat, dar în schimb ceea ce este important este, spune el, unii nu sunt de acord. Că eu vorbesc, fata e credincioasă, el este credincios, urmează să facă botezul și unii nu sunt de acord. Ba mai mult spune el, zice, am avut și o prorocie în sensul ăsta că Dumnezeu e pentru.
Și atunci am stat, m-am uitat peste ce mi-a spus el acolo și i-am spus următorul lucru. Dar Biblia ce zice? Păi dacă mi-a spus Domnul că e pentru, da, Biblia ce spune? După norma asta Dumnezeu te judecă, nu după ce spun oamenii. Sunt lucruri în viața asta de credință contestabile, dar Biblia nu va fi contestată niciodată. Și cine va vrea să conteste Biblia va rămâne cu contestarea, că nu îi va fi primită. Mesajul lui Dumnezeu este infailibil, El spune ce să faci și cu cine să te căsătorești. De aceea, înainte de orice părere pe care o au oamenii, pe mine trebuie să mă intereseze, sau pe tine în calitate de tânăr în perspectiva căsătoriei, ce spune Dumnezeu despre relația în care tu vrei să te angajezi. Ce spune Dumnezeu despre omul pe care tu l-ai întâlnit? Este el un om care are gust, care conservă principiile lui Dumnezeu și îți dă și ție din ele? Sau te îndeamnă la altceva? Al doilea lucru pe care Iisus îl menționează aici este din nou la timpul prezent și într-un mod parcă ciudat am putea spune noi să treci din bucătărie la alte lucruri. Voi sunteți lumina. Voi sunteți lumina. Frații mei, noi nu am fost lumină. Nu știu de ce în vremurile noastre trăim încă în trecut din perspectiva credinței. De ce spun asta? De multe ori și în mare parte în bisericile în care ajung, întâlnesc frați, băi, pe vremea mea, băi, ce rugăciuni se făceau. Băi, dar cum lucra Dumnezeu în vremea aia, băi, dar cum stăteau oamenii și se dedicau. Băi, dar pe vremea mea, și asta e vremea dumitale. De ce acum nu mai trăiești? Noi trăim încă. Noi suntem parte încă din societatea asta pe care o avem. Ce tot spunem pe vremea mea? Și pe vremea asta ești dumneata. Dumnezeu și în vremea asta, dacă vrei te rog să-l mai lași, spune, voi sunteți lumina. Ce te împiedică să trăiești la fel ca și atunci? Ce te împiedică să fii un om la fel de împlăcărat? Ce te împiedică să fii un om la fel de rugativ, un om care insistă, un mijlocitor? Ce te împiedică să te jertfești astăzi și altora? Ce te împiedică să ajuți și pe alții cum i-ai ajutat până acum? Ce te împiedică să-ți respecti părinții sau slujitorii? Ce te împiedică? Cumva ce este în interiorul meu? Cumva acolo nu mai există sursa care trebuie? Cumva în interiorul meu cineva a umblat la rotițe și a schimbat direcția? Pentru că dacă vorbim despre credincioși, cuvântul lui Dumnezeu vine și spune că suntem acum și suntem pentru ce? Ca o cetate așezată pe un munte, ca să ce să se întâmple? Să rămână ascunsă, nu? Nu, să fie văzută. Adică eu nu mă iau Cornel Pânzariu, mă pun undeva în dos, să nu cumva să mă vadă pe mine oamenii. Dom'le, eu nu vreau să fiu în atenția oamenilor. Noi credem în general că oamenii ăștia sunt foarte smeriți. El nu vrea să fie în centru, el nu vrea să facă nimic, el nu vrea să spună nimic. Dar de ce nu vrea? Ori e teamă că ce spune, spune prostii, ori e teamă că ce face, nu face bine. Pentru că un om care este ancorat într-o sursă ce îl ajută să lumineze, atunci va face lucrurile cum? Bune, la lumină! Pentru că Dumnezeu lucrează la lumină, nu lucrează la întuneric. Dumnezeu nu stă ascuns. Apostolii n-au fost chemați să rămână în cetate, să rămână doar în cameră pentru totdeauna, nu. Doar pentru o vreme, pentru un timp, ca Duhul Sfânt să coboare peste ei. Și apoi a fost trimiși. Vă trimit în lume, vă trimit între oameni, vă trimit în societate, te trimit între tineri, între colegii tăi. Și acolo unde ești tu între tineri, să poți să fii un om care dă lumină. Dar de ce să dau? Cum să dau lumină? Cine este lumina? Unul singur a spus că este lumina, Iisus. Eu sunt lumina lumii. De aceea El ne cheamă și pe noi să fim lumină, pentru că El este lumină. Am fost vara asta plecat în Marea Britanie și când am trecut cu vaporul pe partea cealaltă, am sesizat undeva foarte sus un far mare. Extraordinar mare, de mare era. Farul ăla, pe timp de noapte când ne-am plecat de acolo,
când ne-am dus era dimineață, nu era aprins, dar când am plecat era aprins. Lumina atât de tare încât era aproape imposibil să nu-l vezi. N-aveai cum să nu sesizezi farul ăla acolo. De aceea, indiferent cât de întuneric este în lumea asta, indiferent câte păcate se fac în lumea asta, indiferent ce se promovează în lumea asta, eu n-am nicio scuză să nu luminez. N-am nicio scuză. Pentru că atâta timp cât în viața mea este Iisus care luminează, eu trebuie să luminez. De aceea Mântuitorul vine și spune, tu ești lumina. Lumina, când este aprinsă, dă lucrurile care n-au fost văzute la suprafață. Dacă stingem becul în sala asta când plecăm, aproape că nu mai vedem unele lucruri pe aici. Afară s-a făcut întuneric și e nevoie de lumină. De ce? Altfel s-ar putea să iei un scaun în brațe. Dar pentru că aprindem lumina, începem să vedem drumul. Aducem claritate în mersul nostru pe pământ. Dacă tu ești un om tânăr, mai în vârstă, în familie și nu știi ce să mai faci, vezi că lucrurile aproape că au căpătat întunecime în viața ta, aproape că nu mai știi pe unde să mergi, bâșbâi, atunci este neapărat necesar să-L chemi pe Iisus să-ți lumineze drumul. Și îmi vei spune, frate, dar sunt credincios, n-are nicio treabă asta, ai nevoie de Iisus să-ți lumineze drumul. Socrul meu a avut o experiență cu Dumnezeu, a practicat unul dintre posturile Bibliei și în perioada în care era el în armată, îmi povestea când m-am dus acolo, l-au trimis ăștia dintr-o parte în alta și o ceață afară de nu puteai să mergi. Spunea, zice, măi, nu știam cum să apuc, dar ăștia m-au trimis. Și probabil cei care ați făcut armata în vremea respectivă, când știa că ești pocăit, te mai puneau și la încercări de-astea. Acum nu se mai face, nu mai știm ce înseamnă asta. Și te puneau la astfel de lucruri și el avea de mers câțiva kilometri buni și afară era ceață, nu puteai să vezi drumul. Și spune, cum mergeam eu pe drumul ăla, m-am rugat lui Dumnezeu și am zis, Doamne, numai Tu mă poți ajuta. Zice Cornel, în momentul ăla, parcă cam vremea poporului Israel, uite așa mi s-a făcut la o parte liber și am început să văd cărarea pe unde trebuie să mă duc. Sigur că dacă n-ai experimentat asta, ți se pare ceva științific-fantastic. Cum, Domne, să se dea la o parte ceața? Da, pentru omul care devine o provocare înaintea lui Dumnezeu, se poate. Pentru omul care trăiește în intensitate cu Dumnezeu și spune, da, Doamne, te pun la încercare în seara asta, te pun la încercare în săptămâna asta și vreau să experimentez minunile în viața mea prin Tine. Se poate. De aceea lumina dă direcție. Lumina dă direcție. Eu n-am cum ca și credincios să-l produc ceață pentru oameni. Eu trebuie să produc claritate. Eu trebuie să-l ajut pe un om necredincios să-l cunoască pe Iisus, dar să-l cunoască pe Iisus, nu altceva. Noi ne ocupăm de multe alte detalii câteodată înainte de a întoarce pe oameni la Iisus. Ocupă-te de Iisus că Dumnezeu îi schimbă viața lui. Pune în viața lui cuvântul lui Dumnezeu, așa cum trebuie el, așa cum este scris în cartea asta. Dă-i o direcție bună, fă să se întâlnească cu Iisus și va face ca și famenul ăla de odinioară. Uite apa, ce mă împiedică să fiu botezat? Lasă-l să stârnească în el Duhul să facă lucrul ăsta. Că dacă nu, ați face botezul și după câteva momente zice, m-am cam plictisit de voi. Dar când ai botezat, da, am făcut și eu pentru că mi-a zis nu știu care. Acum 2 ani, în zona în care trăiesc și slujesc, au venit mai mulți să fie botezați. Și a venit și o doamnă. După toate întâlnirile pe care le-am avut, am constatat că nu-i momentul să facă botezul. Atâta mi-a trebuit. Când m-au auzit cei care au adus-o. Cum să nu botezi? A fost la cateheză, a făcut asta, și tu să nu o botezi. Nu e nicio problemă, botezați-o voi. De ce nu botezați voi? Păi nu, că tu ești pastorul. Ei, dacă eu sunt pastorul, atunci lăsați-mă să fac ce trebuie. Nu veniți să-mi impuneți ce vreți voi. Lăsați-mă să slujesc.
Dacă schema să slujesc, lasă-mă să slujesc. Dacă vrei să fac ce spui dumneata, atunci vină dumneata și fă ce vrei. Că eu mă retrag. Frații mei, dacă Dumnezeu cheamă un om să aducă lumină, să nu-l îngrădim, să-i spunem noi ce să facă. Ascultați-mă, nu noi suntem responsabili de responsabilitatea lui. El este responsabil de ce trebuie să facă. Și ca să liniștesc apele, m-am dus și am întrebat-o pe doamna respectivă, dacă vă botezați astăzi, ce-ați spune mâine la lucru oamenilor? Păi ce să le spun, zice? Tocmai de asta nu vă botez, că nu știți ce să spuneți. Ce să le spuneți oamenilor? N-ai ce să spui când nu te-ai întâlnit cu Iisus. N-ai ce să spui când viața ta nu s-a schimbat. Tu faci un simplu botez, o simplă baie, spune cuvântul. Nu există schimbare lăuntrică. De aceea uneori pastorul sau cel care e responsabil de o lucrare spune în anumite situații, asta nu! Pentru că el vede asta. Simte lucrul ăsta, Domnul face conștient de lucrul ăla. Dumneata vezi numai ce se vede, că vine la biserică, că el cântă, că dă bani, că face aia, că face aia, că face aia. Dar inima? Lumina dă direcție, lumina dă claritate, lumina scoate lucrurile care n-au fost văzute la suprafață. Aș vrea să privim scurt și foarte direct la două exemple. Iosif, omul cunoscut, tânărul cunoscut de noi, un om la care nu ne-am fi așteptat să aibă o astfel de funcție. Când vine spre el nevasta mai mare lui său, îi spune nu. De cele mai multe ori noi vorbim despre păcatul ăsta al curviei, dar sunt alte lucruri despre care nu vorbim și ele sunt existente în bisericile noastre. De exemplu, când vine bârfa la noi, cum este? Dăm direcție, lumină, suntem sare, conservăm? Gândește-te la lucrul ăsta. Ce spune celălalt când dumneata tot turui despre altul și el nu-i de față cu tine? Ești chemat să vorbești despre el? Când noi spunem lucruri neadevărate pe nu știu unde, cum crezi că stau lucrurile? Noi deseori vorbim despre pasul ăsta, la noi nu se curvește, frate. Știu că nu, dar uneori se mai minte, se mai bârfește, se mai vorbește de rău, se mai dă la o parte, se mai nu știu ce, ăla nu-i de talia noastră. Frații mei, și la astea privește Domnul. Nu uitați că acolo Biblia spune cât despre cei fricoși. Avem frică vreodată? Ne e frică de ceea ce trăim astăzi? Știți că fricoșii nu moștenesc cerul? Cum stăm la capitolul ăsta? Este principiul lui Dumnezeu valabil în viața mea? Sunt eu în stare să spun că în frica vine spre mine, Doamne, harul Tău mi este de ajuns și indiferent ce se întâmplă cu trupul ăsta, eu sunt bucuros că într-o zi mă voi întâlni cu Tine? Iosif a dat o direcție bună în societatea în care a trăit el, chiar dacă direcția asta bună a trebuit să fie plătită cu închisoarea. Dragi tineri, dragi familii, uneori direcția bună pe care o dăm în societate s-ar putea să nu fie văzută bine, s-ar putea să plătești pentru lucrul ăsta și să pară nedrept. Așa este, e nedrept. Dar pentru Dumnezeu se merită. Anania și Safira este o familie cunoscută de noi, o familie care a dat o direcție greșită. Oamenii ăștia au mințit. E adevărat că astăzi nu mai vedem în bisericile noastre când unii mint să cadă jos așa, dintr-o dată. Hop. Pentru că Domnul le mai oferă har să se pocăiască, dar aș vrea să nu uiți, dacă nu te pocăiești, toate lucrurile alea pe care le faci, să știi că într-o zi vor veni înaintea ta. Anania și Safira au trecut de aici, din lumea asta, într-un mod greșit. Revină în seara asta la Iisus și fii un om care își schimbă direcția. Aceasta este o alegere personală. Alege să fii un om care să dea gust, un om care să dea direcție, un om care să conserve principiile lui Dumnezeu, un om care să se poată ridica și când el se ridică, ceilalți să n-aibă ce să-i spună, decât când omul ăsta se ridică, Dumnezeu vorbește prin el, Dumnezeu se proslăvește prin el, Dumnezeu ne binecuvintează prin el. Când omul ăsta cântă, când omul ăsta depune mărturie, când omul ăsta depune o cântare înaintea lui Dumnezeu, ceva în mine se întâmplă, pentru că se întâmplă când Dumnezeu mișcă inimile. Și atunci când eu mă las la îndemâna lui Dumnezeu, El face lucrarea Lui. Dar când eu stau așa și nu mă interesează ce să facă Dumnezeu cu mine, ce să-mi spună Dumnezeu, că eu n-am cum, și în societate când cineva stă așa în fața ta și tu vrei să-i transmiți un mesaj și îți dai seama că prea mult, nu poți să-i spui multe.
El este un om care e ocupat de altceva. Nu vorbesc de faptul că așa suntem obișnuiți, ci pur și simplu lucrul ăsta se întâmplă când cineva nu vrea să stea de vorbă cu tine, așa se face. Îți dai seama că trebuie să închei repede. Fii un om credincios în raportarea ta cu Dumnezeu și Dumnezeu să ne ajute la lucrul ăsta. Amin.